Prima fântână, redată de Bookbox. A fost odată, ca niciodată, un mic regat în jurul unui lac. Într-o vară fierbinte, nu a plouat deloc și lacul a secat. Oamenii erau îngrijorați și s-au dus la rege. Măria ta, nu a plouat de atâta vreme, câmpurile nu mai dau roade, au spus fermierii. Nu e niciun pește de prins. Cum să ne câștigăm traiul? Au întrebat pescarii. Salvați-ne de la dezastru, bunule rege, rugau femeile, în timp ce copilașii lor plângeau de sete. Regele și-a trimis cei 4 generali în toate direcțiile pentru a căuta apă. Primul general a mers spre est, unde răsare soarele. Al doilea a mers spre sud, către praf și căldură. Al treilea s-a dus spre vest, unde apune soarele, iar al patrulea a urmat steaua nordului. Au căutat zi și noapte, noapte și zi, pe înălțimi și în adâncuri. Au căutat pretutindeni, dar în zadar. 3 dintre generali s-au întors cu mâinile goale, dar generalul care pornise către nord era hotărât să nu-și dezamăgească regele. Într-un final, ajunse într-un sat rece de munte. Cum ședea la poalele muntelui, o bătrână a venit și s-a așezat lângă el. Generalul a arătat spre orizont și a spus: vin dintr-un regat frumos, unde nu a mai plouat de un an întreg. Mă puteți ajuta să găsesc apă? Auzind acestea, femeia i-a spus să o urmeze sus pe munte, într-o peșteră. Nici noi nu avem apă în țara noastră, spuse ea. Apoi, arătând către țurțurii din peșteră, a continuat: aceasta o numim gheață. Ia o bucată și regatul tău nu va mai suferi de sete niciodată. Generalul a rupt o bucată uriașă de gheață. A încărcat-o în carul său și s-a grăbit spre casă. Până când a ajuns la curtea împărătească, țurțurele imens s-a topit și s-a transformat într-un mic bulgăre de gheață. Nimeni de la curte nu mai văzuse gheață niciodată, așa că toți o priveau cu mirare. Trebuie să fie o sămânță de apă, exclamă deodată unul dintre înalții curții. Regele a ordonat ca sămânța de apă să fie semănată imediat. În timp ce fermierii săpau o groapă, bulgărele se micșora în lumina soarelui. Au pus cu grijă sămânța în groapă, dar, înainte să apuce să o acopere, a dispărut.
Fermierii erau confuzi și îngrijorați. Au săpat din ce în ce mai adânc în pământ, toată noaptea în căutarea seminței misterioase. Când se crăpă de ziua, regele i-a găsit pe fermieri dorminduși în jurul gropii. Curios, a aruncat o privire înăuntru și a țipat de bucurie. Treziți-vă, oamenii mei buni! Sămânța de apă a încolțit, este apă în groapă. Și așa a fost creată prima fântână.